începe turul fabricii. Foarte, foarte mare această clădire și foarte multe Model Y. Dacă nu mă înșel, chiar produse aici, ce așteaptă să fie livrate. Lume multă și în spate. Foarte frumos, colantat, aerografiat. Aici avem o pistă de drag race, iar oamenii pot să facă drag race cu Model Y. Sperăm totuși în seara asta să avem parte de un Model S-Plate. Eu tot sper Model S-Plate. Aici sunt toți oamenii noștri. Am avut super reacții de la toată lumea care a văzut hainele noastre, tricolorul, toată lumea, nu știu, a avut o reacție în plus, ne-au salutat, ne-au spus că sunt foarte tari hanoracele, pentru că adevărul e că ne-am remarcat cu ele și oamenii au apreciat să vadă entuziasmul nostru. Ne-au dat protecții la urechi, dopuri de urechi, pentru că sunetul va fi așa puternic în zona de presare, încât ai nevoie de protecții la urechi. Gândiți-vă cât de mare e fabrica dacă turul acesta ține o oră jumate de mers pe jos și n-ai voie să te oprești, adică au zis că să ai haine confortabile ca să poți să mergi. Sunetul parcă e atunci când se închid ușile la Model X. Aici sunt faimoși roboți galbeni. Uite, și spune, ca în job. Tot mă gândesc că acolo unde ne-au dat dopuri de urechi, cât de grav trebuie să fie zgomotul. Nu-mi dau seama dacă se vede pe imagine, dar în spate se văd caroseriile de mașini una după alta pe linia de asamblare. Și aici deja avem bucăți din panelurile mașinii, partea laterală. E cu adevărat gigantică fabrica, așa cum îi spune și numele, iar lucrările continuă, clădirea se extinde continuu. Suprafața de teren e de 30 de hectare, suprafața alocată fabricii, și lucrările continuă. Ia ziceți, băieții, băgăm 2-3 din astea în portbagaj? Aruncă pe ala noi, Nix. Acum că fierul s-a scumpit. Robotul șterge tabla și desenează din nou, ca să arate precizia cu care pot fi programați acești roboți. Aici puteți vedea un robot care sudează, cum face punctele de sudură. Acesta e brațul robotului. Elementul de caroserie pe care îl sudează. Locul acesta e absolut gigantic și să vezi atâtea mașinării și armonia dintre ele, pentru că Elon Musk la un moment dat a scos din roboți afară și a înlocuit cu oameni, pentru că armonia aceasta este foarte greu de realizat. Când un singur lucru merge prost,
toată linia de producție se oprește, au fost situații în care roboții au dat unii peste alții și pentru perioade de timp a introdus oameni pe linia de producție, pentru că deși nu este atât de eficient, e un proces mult mai simplu. E mult mai simplu unui om să-i spui iei cablul ăsta și îl bagi acolo. E mult mai greu pentru un robot să ia dintr-un teanc de cabluri mufele pe rând și să le mute dintr-un loc în altul. Lucrurile acestea complexe necesită o armonie foarte mare. Aici avem faimoasa presă pe care Tesla a comandat-o pentru a face șasiul la Model Y. Ce are special această presă este că e cea mai puternică presă din lume. Compania aceasta faimoasă care le realizează a realizat această presă în mod special pentru Tesla și nu mai există o presă de capacitate așa mare ca și presa de aici care presează materialul pentru șasiu. În spate e presa care zice că e până la 13 megatone, unde se fac elementele de caroserie. Aici sunt foile de aluminiu ce sunt presate în interiorul acestei camere și din ele se fac elementele laterale ale mașinii. Le putem vedea aici. Acesta este rezultatul acestor fâșii de aluminiu, iar acolo e camera în care ele sunt realizate. Roboții acum doar simulează că transportă foile de aluminiu ca să-ți faci o idee viteza cu care ei lucrează. Deci cât de repede sunt produse aceste elemente ale mașinii. Așa arată zona în care sunt inspectate sub lumina LED-urilor, pentru a vedea că totul e perfect în regulă. Și aici vedem elemente care deja au fost produse în interiorul fabricii când s-au testat echipamentele. Elementele de caroserie, aripa laterală, aripa față. Și aici vedem suspendat în aer toate elementele de caroserie care ies din acele prese gigante. 445 de roboți, 32.000 de metri pătrați, 950 de angajați. Produc elementele de caroserie pentru o mașină în 45 de secunde. Conducătorul companiei Volkswagen se plângea că Model 3 e produs cu 40% mai repede decât ID3, mașina pe care ei au creat-o să concureze cu mașina Tesla. Și era dezamăgit de viteza redusă și ineficiența necesară pentru a produce un Volkswagen, iar timpul acesta se convertește în angajați și în ore în care fabrica funcționează fără să producă bani. Sunt pierderi foarte mari pentru fiecare oră suplimentară. Aici sunt inspectate panourile mașinilor, așa arată șasiul și o parte din elementele de caroserie. Piesele acestea mari, turnate. Aici e zona în care elementele de caroserie sunt montate pe elementele de șasiu, se face inspecția și la capătul acestei linii ies mașinile gata produse. Nu sunt sigur cum se aude pe filmare, dar pot să confirm că zgomotul aici e destul de puternic. Toți roboții ăștia care se mișcă așa aproape unii de alții, e destul de impresionant. Am vorbit cu un angajat care îmi spunea că mă urmărește pe Twitter și mi-a spus că a lucrat la mai multe fabrici, pentru Volkswagen, pentru Jaguar, pentru Mercedes. Zicea că de departe fabrica asta este cea mai tehnologizată și celelalte fabrici nici măcar nu se apropie de nivelul de tehnologie și de numărul de roboți pe care cei de la Tesla i-au.
Aici vedem deja șasiul și caroseria montată și dată primul strat de protecție, urmând ca mașina să fie vopsită. Fabrica e foarte, foarte mare, mergem de multe ore și nici măcar nu e încă toată gata. Sunt zone întregi cu echipamente depozitate care doar așteaptă să fie montate în fabrică. Aici e bazinul ăla de cataforeze sau cum naiba se numește, de bagă în el și plimbă, uite, mai că se arată acolo. Și degresarea. Asta e zona ce are legătură cu vopsirea. Aici vedem imagini din tratamentul aplicat caroseriei înainte de a merge în zona de vopsire. Erau containerele acelea care le-am văzut adineauri foarte mari. Pe acolo trece fiecare șasiu cu caroserie pentru a fi pregătit de vopsire. Spre finalul turului vom face ceva foarte cool, vom lăsa aici un mesaj pentru cei care vor lucra, vom putea scrie ceva, e foarte cool acest lucru. Când ziceam că sunt la sfârșit, abia atunci intrăm în zona în care se vopsesc mașinile. Oamenii lasă tot felul de mesaje pe pereții fabricii. Am lăsat și eu aici un mesaj, amprenta clubului nostru, o grămadă de oameni aici care scriu mesaje, diferiți membri ai cluburilor. Sarah No Happy was here. Aici e zona în care se verifică vopseaua. Este enorm de multă lume, dar toți aceștia sunt localnicii care au avut prioritate și cele 10 invitații care s-au dat președinților din fiecare țară. Iar aici sunt culorile. Albul versus alb metalizat, gri, gri închis și negru mat. M-a impresionat mult cât succes au avut hanoracele noastre. Tot o repet asta pentru că oamenii vin să-și facă poză cu noi, pentru că le-au plăcut mult cum au ieșit hanoracele și eu am încercat să învăț o chestie. Am fost la multe competiții și vedeam pe români izolați, stăteau care într-un colț, stăteau pe jos cu câte un rucsac și vedeam când veneau echipe din alte țări cu autocar cu țara respectivă, toți în traininguri și îmi displăcea ideea asta că românii păreau mereu căzuți acolo din accident parcă. Și atunci am zis, noi dacă mergem și reprezentăm România la acest eveniment, cum ar fi să ne îmbrăcăm toți cu niște hanorace, cu niște tricouri și să reprezentăm România într-un mod profesionist, să pară că ne-am pregătit să fim aici. Și s-a văzut, succesul a fost maxim, oamenilor le-a plăcut foarte, foarte mult hanoracul meu și i-au făcut poze ca să se inspire să facă și ei în cluburile lor. Angajații de aici, unii îmi scriau că au văzut imaginea share-uită pe Twitter, pe Instagram, așa că, repet, m-am bucurat, a fost foarte tare și ce să zic, să mă mai chemați Tesla la astfel de evenimente, nu mă plâng, îmi fac timp și vin, promit. Responsabil de partea logistică a acestei fabrici sunt 750 de oameni și sunt 2 milioane de piese care sunt transportate în fiecare zi. 2 milioane de piese pentru a face posibile aceste mașini. Distanța pe care piesele o parcurg în fabrică într-un an e de 23 de ori în conjurul lumii, cel puțin asta înțeleg eu. Urmează să intrăm într-o zonă foarte specială, se numește zona de injecție, casting. Și aici sunt una din cele 7 prese, cele mai mari 7 prese din lume, ce au fost construite special pentru Tesla. Și aici e exact ce spun aici, injected mold aluminium into high pressure mold. Sunt doar 7 astfel de utilaje în toată lumea și sunt cele mai mari din lume. Acestea sunt. Am trecut adineauri pe lângă depozitul de aluminiu, unde erau bările de aluminiu și aici scrie cum aluminiu este încălzit la 700 de grade și injectat în cea mai mare die casting machine.
sub o presiune de 6100 de tone, presiune ce e echivalentă cu 1020 de elefanți stând unii peste alții deasupra acestei mașinării. De ce este importantă această mașinărie care realizează acest proces numit die casting? Reduce semnificativ numărul pieselor și reduce costul tehnologiei mașinilor electrice. Deși mașinile electrice sunt foarte scumpe, dacă sunt metode inteligente prin care costul lor poate fi redus, se folosesc metode moderne care nu sunt încă introduse în mașinile clasice, ajungi să produci o tehnologie scumpă la prețuri mult mai mici. Acolo se vede cum intră aluminiul în aceste mașinării, în aceste forme sub presiune, aluminiul lichid la 700 de grade. Aceasta este matrița utilajului și pe aici se injectează aluminiul lichid în această matriță, care după se deschide și din ea se scoate o bucată foarte mare din șasiu, atât din partea din față cât și din partea din spate. Acolo e utilajul și pistoanele acelea mari fac presiunea. Fabrica afară continuă, lucrările asupra ei continuă. Un lucru la care visez de multă vreme e Tesla să aibă faruri mai bune. Și vedem că au introdus și ei tehnologia laser, pentru că farurile pe Tesla până în 2020 sunt pur și simplu foarte nasoale. Asta era unul din principalele lucruri pe care principalele dezavantaje pe care le-am văzut la mașina mea în momentul în care am vândut-o și speram modelul nou să vină cu niște faruri mai bune. Angajații mi-au confirmat că aceste noi faruri sunt deja în producție. Aici pare să fie zona în care se realizează scaunele. Mamă, încă mai este mult de vizitat din fabrică și deja a trecut o grămadă de timp, a mers foarte mult pe jos. La fiecare moment mă gândeam că urmează să ieșim afară, dar uiți câte piese se folosesc într-o mașină. Îți dai seama doar când ajungi aici. Acolo avem scaunele de la schelet, etapă cu etapă până la scaunul final. Toate etapele prin care acesta trece ca să fie complet gata de montat în mașină. Aici avem bordurile de la Model 3 și Model Y. În spate mașina, doar să fie montate în interiorul mașinii. Dincoace avem în continuare elemente de la scaune și toată linia de producție a scaunelor. Iar după ce toată partea de sus a mașinii e gata, e vopsită, bordul e montat, trenul de rulare împreună cu bateria sunt cele care urmează să fie montate pe mașină. După ce la mașină e montat trenul de rulare, următorul aspect sunt montarea ușilor, iar în zona aceasta se verifică deja controlul calității, finisajele și avem aici un Model Y Performance care arată foarte bine. E o mașină foarte frumoasă, Model Y e o nebunie. E un hatchback, crossover, e extraordinar. That's what you need to make the cell. That's what you roll. That's the electrode. And here is just for showing or will be in production in Berlin. Yeah, this thing will be like 22 meters wide and 8 meters high, and then all the cells will get charged with this charge. Okay. Like the last production step. Okay. This means cars will be produced with 4680 cells. Here? Yes. Oh, that's great. Aici avem motorul față de la Model Y, iar aici avem motorul desfăcut pe bucăți, iar ceea ce e o problemă acum sunt acești semiconductori. În spate avem noile celule și vechile celule, unele lângă altele. Cutia de transfer a cuplului, ei spun gearbox, dar nu e chiar un gearbox pentru că nu schimbă nicio viteză, doar transferă cuplu de la motor către roți. Și aici avem un șasiu complet, un tren de rulare complet, de la încărcător, puteți vedea acolo unde e băgat în priză, suspensia, bateriile, tot sistemul de rulare. Inside, this is the new more efficient. Wow, that's looking cool.
So this speed, and we can pull then in the other direction. It has a lot of iron in it, and we just collect it. Aici e în ferofluid câmpul magnetic al rotorului. Mamă, de cât timp merg și la final vezi deja mașinile gata, produse. A fost o experiență unică, să cunoști atâția oameni noi și să vii aici împreună cu comunitatea ta e ceva extraordinar. Probabil cel mai tare city break pe care l-am avut în viața mea. Iar aici vom vedea un Model Y colantat și furios. Vedem airbag-urile din scaun și vedem acest camo furios. Mi-ar plăcea Tesla să aibă LED-uri RGB la interior. Ar arăta extraordinar. E un lucru la care au rămas puțin în urmă. Pentru simplitate, pentru economia de piese, au renunțat la acest aspect. Zona aceasta este de asemenea zona în care se fac scaune. E o zonă gigantică. Este absolut o zonă gigantică. Locul acesta e incredibil de mare. Nu-mi vine să cred cât timp merg pe jos. Și încă nu am ieșit. Urmează în curând să ieșim afară. Acum ieșim afară, iar aici am primit tichete. Aceste etichete putem să ne luăm mâncare. A fost o experiență unică, trebuie să recunosc. E incredibil câtă lume așteaptă aici să intre în fabrică. Te simți, nu știu, ca la festivalul de muzică Untold. Atâta lume, atâta voie bună. E extraordinar. Până când primesc modele Spled, măcar să mă bucur de un tricou. Să mai trag sufletul. Ăsta e timpul meu, cei de la Tesla îți oferă un Model Y timp de o săptămână dacă scoți cel mai bun timp la jocul lor de curse, unde conduci cu volanul pe mașină, pe consola mașinii. Am câștigat o șapcă cu Cybertruck la jocul cu condusul pe mașină și un tip de aici care m-a recunoscut de pe grupul președinților mi-a dat și un tricou. Deci vin aici, nu știu, toată lumea vrea să-mi facă câte un cadou, e o senzație tare plăcută. Și acum, după ce o terminat, trebuie să te pună pe tine Rareș. Nu-l auzi pe ele, nu uite, stă pe loc, acolo, uite-l. Și se uită. Se montează becuri pe toată fabrica, ceea ce înseamnă că diseară vom avea parte de un eveniment special. Altă explicație nu găsesc pentru toate proiectoarele astea care se montează pe fabrică. Iar în zona asta e zona cu DJ-ul, cu muzica. E un adevărat festival. Este exact cum l-au numit, Festivalul Deschiderii de Fabrică de la Berlin. Chiar este un festival. E enorm de multă lume aici, e incredibil. Cum îți dai seama că Tesla e o mașină fiabilă? Vezi linia asta incredibil de mare de oameni, iar acolo scrie Model Y Experience și o pistă de drag race și toată lumea de launch control-uri non-stop cu aceleași mașini, le învârte și le sucește și se dă cu ele din nou și din nou. Nu cred că există niciun Mercedes AMG, nu cred că există niciun BMW M Performance, nu cred că există nicio altă mașină de 500-600 de cai cu care să poți să faci atâtea launch control-uri într-o zi. Pur și simplu, din nou și din nou și din nou să faci launch control cu ea. Iar aici e Mr. DJ. Mr. DJ mixează și se pregătește toată treaba pentru petrecerea de diseară. Pe clădire se văd luminile montate. Pare să fie ce trebuie în așteptarea lui Elon. Pare să fie atmosfera corectă. Ce e foarte tare că au amenajat zone pentru copii ca să învețe cum funcționează electricitatea. Practic în evenimentul ăsta a fost entertainment pentru toate categoriile de vârstă. Copiii aveau și zone unde să se dea la întrecere cu mașini din acestea micuțe Tesla. Adulții au avut pistă de drag race, mâncare,
mâncare din care de 3 ori puteai să mănânci gratuit din partea organizatorului. Iar eu aici unde m-am dat la întrecere, jucându-mă, am și câștigat o șapcă. Ceea ce e foarte tare, am câștigat o șapcă cu Cybertruck. Și pur și simplu chestia asta și emoția de la mijloc e extraordinar. Nu puteți să vă imaginați câtă lume este aici. Absolut incredibil de multă lume și peste tot sunt oameni care constant mențin curățenia, o grămadă de ambulanțe, o grămadă de polițiști care să mențină ordinea. Deci e un eveniment extraordinar. Eu sunt foarte impresionat de ce au reușit cei de la Tesla să realizeze și abia aștept să văd seara când party-ul va începe la maxim și îl vom și vedea pe Elon Musk și poate vom avea parte de un anunț extraordinar la deschiderea primei fabrici Tesla din Europa.